Salutare! Sunteți pe canalul MeliMi. Eu e Melissa, iar el este Mircea. Noi facem un nou vlog. Sperăm să vă placă. Nu mi-e place fundalul. Atunci, hai să-l decorăm. Hai! Perfect! Să alegem decorațiunea. Asta? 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 Da! Am găsit o mașină. Wow! Mulțumesc pentru like!
până zboare foarte sus și vede. Uitați, să vă abonați! Acum putem începe! E super!